După cum vedeți, construiesc eu ceva aici cu lemn. Este noua casă. Ca să știți, Ana sau și mi-a strâns puțin sand. Puțin, foarte puțin. Foarte puțin. E puțin și pentru ea. Adică e bine, stăm bine. Tu știi că am fost sarcastică, nu? Da. Așa, a fost sarcastică. Nu știam. De ce nu merge? Am pus așa. În ce pus? În Black Furnace? Da. Nu merge. Nu cred că îți trebuie charcoal. Nu, cu căul merge. Am încercat și eu cu coal și nu merge. Dă încolo de furnace. Eu am Îmi fac de asta normal. Am 7 bucăți de iron. Da, eu mi l-am cultivat pe toți. Nu mai am deloc. Și pământa. Ca să știți, dacă ați auzit ceva, spuneți că nu ați auzit. Nu merge să pun lemn. Păi mai încearcă, poate e puțin lag. Te-ai gândit la asta? Ne facem acum un chest. Că avem nevoie și noi de un chest. Cineva a făcut zi. Luna, Andrei, luna. Da, nu n-am. Soarele. Bun, s-a făcut niște mamă, cât de puțin. Eu aș vrea să-mi fac o mină, dar doar aia să fie doar mina mea. Nu? Fiecare își face mina lui. De unde știi? Poate vreau și eu. Ia auzi, mă, să găsesc eu diamante să le furați voi? Da. Nu. Dacă spune furat aia, nu mai vedem nimeni. Eu acum am și niște magma blocuri și am o idee interesantă, dar că nu știu dacă o să-mi ajungă. Câte ai? 18. De ce vrei să mi s-au stricat ambele pickaxe-uri de stone. Eu am de aia. Păi nu știu câte vrei. Ok, nu? Și mai ai. Casă. Ok, mi s-a topit. Eu mor. De ce? Că stăteam pe magma blocuri, nu pe shift. Da. Să fac un pic de iron. Serios? Tocmai acum faci? Da. Eu am și căscuță de aia. De fapt, mi-am făcut 2 pickaxe-uri de iron. Cât sens am mai făcut? Eu. Ah, de bun. Eu Punem aici. Mi-ai furat și aia, armura mea și nici nu-mi dai. Ia dă-mi și mie. Numai lui Andrei, da, ia dă și mie. Nu mi-a dat nimic. Nu mi-ai dat. Bun, ne ajunge la fix. Mamă, ce bine stăm cu magma blocuri. Dacă aveți magma blocuri, donați-le. N-avem. Că tu le-ai luat pe toate. Au fost 18. Ok, deci mi-am pus toate chestiile în chest. Pam. Eu o să fac o pescătorie. Eu o să Așa, pam. Lucrăm aici foarte repede, pam. Eu o să fac mina, așa că să fiți mulțumiți. O, mina noastră. Da. A tuturor. Uite acum merge. Bun. Mai facem... Ma, deci nici nu Eu știți. pentru început o să-mi fac o casă basic. Nu o să fie 15. Câte puncte de experiență aveți? Eu am 3. Eu am 5. Eu are 1. Da, mă rog. Așa? Eu vreau să fac o bază. Nu e. Central. Să zicem. Bun. Gata cu sandul. Ok. Stai. Uitați, încă se face gres. Stai până mâine. Căcama și pământa. Încă se face. Lăsăm noi acolo să se facă. Da. Era bine dacă erai... A, Mai contează.
Eu am furat și un carpet de la Village. Oh. Două. Nu poți să-ți faci, nu? Ai văzut oi? Da, sunt aici la mine, pa. Sunt două oi. Omoare. Doamne, iartă-mă le... Dar nu mi-am luat sabia cu mine. Le omor cu pickaxe-ul ăsta. Da. Păi. Bun, maș, dacă veți vedea ce casă voi avea eu. Dar nici măcar... Dar mai te da mare, Andrei, că ce casă ai. Am zis ce casă voi avea. Fain, Da, fain. și mai te da mare. Nu mă dau mai. Ok, continuăm. Am văzut ceva de la tine de acolo. Fain, fain. Gata. Am făcut 3 bucăți de... What? Super. 2, 3, 4. Nu știu dacă vom face Mamă, deci mai acoperiș mă și joc. acoperiș. Deci mai mă joc de nerf ce am. N-a ieșit de nervi. N-ai ieșit. Bun. O să se întoarcă, stați liniștiți. Să înscrieți acolo în comentarii dacă mai vreți să adăugăm pe cineva. Pe cine vrei? Nu știu, poate mai adăugăm un abonat, ceva. Da. Nu știu, să-mi ziceți acolo în... Bine. Da, să-mi ziceți acolo în comentarii. Și mie îmi trebuie lemn. Eu am stecuri. Voi din ce vă faceți case? Ca să mai avem totuși cu tot. Pentru că asta va fi... Nu va fi... Casa asta nu va fi- frumoasă. Da. Pentru că nu o să fie asta casa mea pentru totdeauna. Da, o să ne mai schimbăm case noi. Și la noi acum ne facem niște case ca să avem unde să stăm. Case de... Da. Bun, mai nivelăm pe aici puțin, ca să ne voi să nivelăm. Bă, cine mă poate ajuta cu niște adesii? Dar n-am du-te și găsit tu, nu mai ne zice nu. Zic și eu. Știi ce ar trebui să facem noi? Nu m-am gândit eu la asta. Nu stricați acum toată casa. Pentru că am o idee mai tare. Nu, știți cum o să-mi fac? Asta e doar din lemn. Eu Mai fac și parchet, dar ce? Uite-te și tu câte culori și-a pus Elena cu casă. Dar uitați, știți unde vreau să fac eu o altă casă? Pe gheață. Da. Să nu vă îmi dați ideea. Nu vreau, nu-mi place frigul. Mie îmi place. Pe bune. Da. Bă, dar de ce nu Are dă cineva... Nu, hai, lasă. Elena, ai și tu 2 bucăți de iron. Nu, de ce? Să-mi furiară, ia uite-mă la ea. Să țin împrumut. Și să dăm înapoi. Da, peste 2 ani. E, da. Treaba voastră, eu mă duc și găsesc diamante. Și nu vă dau. Da, sigur. Dacă nu ne dai, te scot de pe serie. Pur și simplu. Păi ce ți-am zis eu cumva să-mi dai mie diamante, Andrei? Păi ce, eu ți-am zis să-mi dai diamante, dar păi Andrei ce-a zis? Ba da. Am zis. Adică nu mai știu neapărat că am zis eu și am zis el. Da. Ca să știți, cred că am scris acolo în descriere, chiar nu mai știu, că mă cheamă Andrei. Mamă, cât am desit aici. Am desitul Liuz. Nu știu. Am zis și eu ceva aleatoriu.
să fie cine știe ce, dar va arata destul de bine, zic eu. Nu știu că astea materialele de care am eu nevoie sunt mai greu de găsit puțin. Da, să vă dați sunetul încet, că se aude foarte rău pe filmare. Bun, am strâns un stack și de andesit cât pe destul. Cine găsește diamante să mă teleporteze ca să fac și eu o poză de dump. Ca să zic, abonații i-au găsit diamante, iar eu n-am găsit. Eu o să fac o casă cu oameni, cu mină, din care pot să dau Ok. în casa mea. Mă, cum ar fi să facem un tunel subteran odată? Exact. Dar nu mi-ajunge sticlul ăsta de andesit. Cine are sapling destul? Eu am multe. Am 14, cine le vrea? Le dau pe un diamant. Da, domnul de diamant. Băi, Andrei, este exagerant. Nu e un cuvânt. Nu e un cuvânt exagerant. Trebuie trecut în Einstein. dicționar. Trebuie trecut în dicționar. Da. Elena își face casă din teracota. Am văzut ceva acolo la ea. Teracota. Ok. Da, a furat de la Village. Păi da, doar nu făcea ea. Bă, dar eu nu mai am... Trebuie să faci Nu cu mai am gravel popor. și cu nu mai știu ce, cu Nu mai am culoare. popor. Vrei să-ți dau eu unul de aer? Aș zis la Luca că dacă se zice... Nu știu, acum... Așa, bun. Scuzați, m-am oprit puțin filmarea pentru că am avut puțină treabă, dar ne-am întors. De cât timp filmăm? A, da, stați, că de-abia am început-o. Scuzați-mă, sunt... Mama, am luat deja tot andesitul, nu cred că mi-ajunge. Eu nu cred că mi-ajunge 2 stecuri de... spruce wood. Vreau să pun pe jos. A, tu faci podea de spus. Da. Eu fac Nu cred că mi-ajunge. eu am făcut o podea, podea sunt cel mai mândru. Am văzut. O să vă dați de pe și voi la mine să vedeți. Eu am văzut-o. Mine nu. Elena să vadă. Elena, vrei să-ți dau pe unde? Bun, am terminat cu astea, cu zidurile. Câte prostii am la mine? Vreau să-mi fac acum, vreau să pun lemnul să se facă sticlă, încă vreau să fac acoperiș de sticlă. Cineva să dea weather clear, nu suport ploaia. Nu mai greu. Da. Da, în viața reală, nu știu, trebuie să stai în casă, bă. Am o întrebare. Cine vrea pe cuvântul pe zonă? Eu. Numai eu. Contează. Acum la început ai nevoie de orice. Așa că eu accept. Așa că eu accept orice. Vrei să greu? Da. Hey! Și l-am băgat în chest. Să te crezi? Nu ți-am luat nimic, uite. Bine, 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 bine. Au. Ma, ce greu să face ascendul fără code. Suntem săraci, mi-am făcut code de Eu am toți code. banii. Mi-am făcut Eu am toți banii. Eu am avut 56. Mai că am folosit pentru toți. Am mai găsit un film, că eu trebuie să dau greve ca să
în podea asta, mai discută pe podea. Ce greu să faci gresul. Mamă, ce greu să faci greu, nebunesc. Hai să dăm pe peaceful, pe easy, pe easy. O să mă gândesc foame, n-avem mâncare. Păi ne strângem. De fapt, eu am mâncare. Mă, cineva mă teleportează și pe mine în chest? În sat? În chest? În sat. Vrei să te teleportăm în chest? Ma, cu toții am început construcție. Dacă vrei să te teleportezi la Elena. Nu, gata, lasă. Și de ce nu vrei Elena? Să te teleportezi? Nu, lasă că am ajuns în sat. Nu știu de ce merg așa repede. Știi cum mergeam ca flash. Ce-am găsit pe meu să fie Stone Cutter. Păi du-te! Să cauți diamante. Nici eu n-am fost. Eu zic să ne dăm pe easy. Anate frumos, de pe easy. Că nu vom muri de foame, mai avem și statul ăsta aici, ne facem plantație, lasă. Că nu murim de foame. Monștri? Păi avem fiecare, dacă nu are câte un pat la el, mor să fie. Am găsit și eu din nou. Bă, nu. Sunt șapate de mine. Ai, băi, până urc eu sus, Ana, mă teleportezi și tu la tine, că până urc eu acolo sus. Trebuie să facem într-o zi un pod. Un drum sus. Deci Da. că urcăm foarte greu sus și eu și cu toți avem case pe munte. Am plecat. Du-te. Mai văzut cum am sărit? Nu. Ah. Eu am o gaură aici și... Casa mea nu se prea dă seama că e casă. What? Ah, Am plecat. pici. Pică. Pe episodul următor ne ducem la minat, cu siguranță. Mai ai zis. Tot aud pe oamenii ăștia că trebuie să caia în diamante. Nu mai zice! Sunt sărac. N-ați văzut cât m-am rugat și eu de ele să-mi dea și mie ceva. Iar. Da. De acesta suntem, mă întreb și eu așa. La 49, eu sunt la 82. Sunteți pe munte, voi. Păi și tu unde ești? Într-o gaură. Și... Dați-vă mâncare că ne trecem pe easy. Nu. Bun. Tăceți tu, Andrei. Nu. Sunteți pe easy? Nu, habar n-am. Ia vezi dacă Da. aveți hunger. Da, Bun. dar eu nu vreau pe zi. Deocamdată. Păi hai că avem grâu cu toții, avem tot. Bine, ai dat pe peaceful că văd că nu vreți. Am dat eu. Da. Am văzut. Am mai dat și mult greu. Băi, eu sper să nu mă pierd aici. Te vei pierde, cu siguranță. Mamă, cât mai am destul. Aoleu, cine mai îmi dă și mie stand? Iron. Deci mai îmi trebuie vreo 10 bucăți de stand și nu am. Hai să ne punem cu toții la dormit. Cineva zi? Pam, pam, pam.
Pam, pam. Ok, deci eu explorez build-ul ăsta, că am intrat într-o gaură. Din zi. Iron, iar! Bă, Nea, cum faci De atâta ce stat ești? 47. Nu vei găsi diamantele astea tăia. Știu. Wow, cât iron am găsit, ești nebun! Păi în cave-uri de-astea găsești iron oricând. Da, dar gen am găsit mult. Știți că... Wow, cât mai am de luat. După ce o să-l luminez pe tot, o să vă zic imediat cât iron am cu totul. Bun, am deja 22 de pâinici. Și ca să știți, nu vă doresc. Am 35 de bucăți de iron. Eu am 33 de pâinici. Nu, am zis așa și eu. Cred că m-am pierdut. Te-ai pierdut cu siguranță. Deci mai am nevoie de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 bucăți de desen mai am nevoie. De ce nu ai? Nu. Mă duc să strâng. Ceva să dea weather clear. Weather clear. Da. Elena a văd că n-am mai zis nimic. Da, e tăcută. E bine așa. Eu mai explorez prin cave-ul ăsta, pentru că văd că am găsit o grămadă de iron. Iron, iar! Am 5 sand. 37 de iron. Eu cred că plec. Vrei Să să... mă duc să-l duc telefonul la încărcat. Dacă Bine. mergem în parc. Stați puțin. Nu uitați să dați un like și un nu, subscribe. închide-l.